Înlegind vânătoarea prin inimă neagră de codru tricea, croindu-și cu greu prin hățișuri cărarea, cânta dintr-un flaut de os și zicea: veniți să vânăm în păduri nepătrunse, mistrețul cu colț de argint fioros, ce silnic își schimbă în scorburi ascunse copita și blana și ochiul sticlos. Stăpâne, ziceau servitorii cu coarne, mistrețul acela nu vine pe aici, mai vine să abate vânatul cu coarne, ori vulpile roșii, ori iepuri mici. Dar prințul trecând zâmbitor înainte, vivea printre stele atent la culori, lăsând în culcuș căprioara cu minte și linxul ce râde cu ochi sclipitori. Sub brazele de dea buruiana într-o parte, priviți cum se învârte făcând un semn, mistrețul cu colț de argint nu departe, veniți să-l lovim cu săgeata de lemn. Stăpâne, e apa lucind prin copaci, zicea servitorul zâmbind îndrăzneț, dar el răspundea întorcându-se taci, și apa sclipea ca un colț de mistreț. Pe cul el zărea risipit de alaiuri, priviți cum pufnește și scurmă stingher, mistrețul cu colț de argint peste plaiuri, veniți să-l lovim cu săgeata de fier. Stăpâne, e luna lucind prin copaci, zicea servitorul zâmbind cu dispreț, dar el răspundea întorcându-se taci, și luna sclipea ca un colț de mistreț. Vai, sub luceferii palizi ai bolții, cum sta în amurg la izvor a pleca, venea un mistreț uriaș și cu colții îl trase sălbatec prin colbul rușcat. Ce fiară ciudată mă umple de sânge, oprind vânătoarea mistrețului meu, ce pasăre neagră stă în lună și plânge, ce vește de frunză mă bate mereu. Stăpâne, mistrețul cu colți ca argintul, chiar el te-a cuprins grohăind sub copaci, ascultă cum latră copoii gonindu-l, dar prințul răspunse întorcându-se taci, mai bine ia cornul și sună într-una, să suni până mor către cerul senin, atunci a sfinții după creștete luna. Și cornul sună însă foarte puțin.